Primul rând, zâmbesc mai mult, răspund la multe întrebări legate de tratamentele pe care le-am urmat. Prietenii mei mă întreabă ce mi-am făcut, doar atât le spun: veniți la clinică și veți avea parte de toate sfaturile și de toate explicațiile profesioniste și competente. Eu doar având rolul de a facilita, poate, venirea lor aici la clinică. Prietenii mei care stau în această zonă, proximitatea, în primul rând, știu că traficul din București nu este unul friendly și atunci este foarte important să avem o clinică stomatologică bună în apropiere. Expertiză, competență, excelență, pasiune pentru profesie, dăruire, aparatură, tratamente bune, căldură, prietenie.